Salut, cu voi este Bianca și astăzi vom face o jucărică pentru Brad. Să începem! Pentru a face o jucărică pentru Brad ne va trebui două foi de orice culoare după dorință, o riglă, creion, clei, foarfece și o radieră în caz de ceva. Pas. Trebuie să îndoiem foaia în așa fel. Uite așa, acum cu foarfecele nostru magic o tăiem. Am tăiat foaia, așa trebuia să o obținem. Apoi luăm foaia albastră sau ce culoare aveți voi și tăiem, uite de aici, așa o liniuță de grosime de 1 cm. Uite așa fâșie trebuia să o obținem. Acum ne întoarcem la foaia noastră roșie. Trebuie să tăiem așa niște fâșii. Dar nu până la sfârșit. Și facem așa pe toată foaia noastră. Am obținut, uite așa, franjuri. Acum trebuie să lipim în așa fel. Uite aici trebuie să punem clei. Uite așa. Eu o să lipesc și o să vă arăt următorul pas. Așa trebuia să o obținem. Apoi trebuie să o îndoiem un pic, uite așa, și fiecare să o suprapunem mai bine. Fiecare franj. Și am obținut, uite așa. Acum, franjul acesta albastru îl lipim, uite aici, uite așa. Dacă este prea lung, trebuie să-l tăiem. Eu un pic o să-l scurtez, o să-l tai. Și o să-l lipesc. Eu că și revin cu lucrarea gata. Uite așa am obținut. Și după dorință putem să o înfrumusețăm cu ceva. Finisat lucrarea. Vreți să o vedeți? Ta-da! Uitați ce frumoasă e! Eu am înfrumusețat-o cu niște linii valoroase, jos și sus. Iar acum plecăm să dăruim prietenilor și părinților. La tuturor! Dispoziție bună! Eu vă mulțumesc pentru vizualizări. Să puneți un like dacă v-a plăcut această lucrare frumoasă. Iar cu voi a fost Bianca.